Intrați, intrați și cumpărați, avem din tăti. Poftiți, intrați, intrați și cumpărați, avem din tăti. Cât timp ai tu de când nu mai mănânci carne, de când ești vegetariană? Am vreo 6 ani. Wow! Dar aici nu simți nevoia niciodată? Nu. Eu mănânc legume și mă simt foarte bine. Hai să zic că pun 3 felii de castravete. Da, uite, le tăiem așa. Da. Așa. Uite, tai cu bulețe, da? Mai mari. Nu trebuie să fie tăiate mic, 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 pentru că ai să vezi de ce. Punem aici. Sunt tare curioasă. Punem și ceapă. Se poate ciorbă fără ceapă? Ce zici? Nu prea se poate. Nu prea. Punem cam o jumătate de ceapă sau punem mai mult? Cum îți place? Cu mai multă ceapă sau cu mai puțină? Mai puțină ceapă să nu mirosi, mai ales că mi-e fiartă, nu-i așa? Asta dă-le așa. Așa, astea sunt gata, ia zice mai taie, mai taie roșii. Roșii multe trebuie. Am înțeles. Ceapă, ardei, castravete, poți să pui morcov, țelină, ce ai prin casă? Ce legume ai prin casă? Prin frigider. Adică nu e o rețetă fixă? Măi nu, eu o fac neapărat cu roșii, astea e obligatoriu, roșia este obligatorie. Hai mă să mai pun un pic de ceapă, că parcă... Hai, pune un pic de ceapă. Hai că mai pun, da? Auzi, eu te văd pe tine tot timpul, pe la tot felul de grătaruri, la grătare, pardon, la tot felul de mese, restaurante. Da. Cum mănâncă oamenii aia lângă tine? Mănâncă, da, eu gătesc cu carne, eu le fac diverse chestii foarte mișto cu carne. Prietenilor mei, copiilor, numai că eu nu mănânc. Nu mănânc și nu guști. Nu mi-e poftă. Poftiți, intrați și cumpărați. O să-ți fac și o salată la fel de sănătoasă. Da. O salată cu hrișcă. Deci tu poți să te apuci de salată între timp? Tu ești la tăiat. Așa, da? Da. Eu sunt ajutor de bucătar în această dimineață. Să punem și un pic de sare. Merge ciorbă fără sare? Nu merge. Mâncarea fără sare? Sarea în bucate ce este? Esențială. Tu știi că România are una dintre cele mai bune saline din Europa, iar sarea noastră este cea mai calitativă din Europa? Uite că nu știam. Nu știai? Nu. Deci noi mâncăm ca fraierii sare de Himalaya, sare de mare, sare de munte, când noi avem cea mai bună sare din Europa este sarea românească. Mai punem și castravetele acestea? Nu, ăla lasă-l, că-l folosim la salată. Okay. Stai să-ți iau gunoaiele de aici. Așa. Deci mâncați, fraților, sare de ocnă. Sare românească este cea mai bună sare. Bun, să mai pun, hai că o pun pe toată. Așa. Dacă vrei, poți să pui piper, poți să pui ce vrei tu. Deci am pus roșii, castraveți, ceapă, roșii, ardei, castraveți, gras. Ardei. Ai spus că putem pune orice fel de legume avem în casă și ne place. Da. Okay. O să pun și puțină apă acum. Merge ciorbă fără apă? Nu merge. Ai văzut-o pe aia care a gătit ciorbă fără apă? Copisul pangaia, nu? Și acum mixăm aceste legume aici. Le mixez pur și simplu. Deci sunt pur și simplu legume blenduite. Un fel de supă cremă, doar că nu este pusă la... Dragă, e ciorba mea fără foc. Dacă vrei, poți să pui leuștean, dacă vrei, poți să pui mărar. Unii pun busuioc. Se mai numește gazpacho. E o inspirație, deci, după celebra supă gazpacho. Dar eu o fac mai pe românești așa. Ciorbă fără foc, pun mai multă ceapă și pun leuștean. Avem paștet și păstări, soc și campot, avem catleti, posmaș. Îi punem, uite, decor aici cu ceapă verde. Da. Așa. Punem și, uite, mai punem un pic de mărar, ce zici? Deci tu poți să pui ce legumă vrei. Wow, dar și miroase atât de bine. Și acum să-ți dau să guști. Ok, și în această salată ce punem? Deci am pus în așa această castravete, salată, că mă întreb ce mănânc și lumea se miră de ce... De ce mănânc doar o salată? Pentru că am o cereală minune pe care dacă o pui în salata verde, nu-ți mai trebuie pâine, nu-ți mai trebuie nimic. La această supă, dacă dorești, uite, îți pun și un pic de pâine prăjită, numai dacă dorești. Ia te rog să guști. Sunt curioasă. Miroase. Chiar e foarte bună. E bună, nu? Ia să văd și eu. Ei, mai trebuie și sare. Foarte, foarte răcoritoare. Da. Ok. La aici salată, punem un pic de mărar. Îți place mărarul, da? Da. Mie îmi place mult mărarul, să știu. Eu îl folosesc foarte, foarte des. Și acum, aici am cereala minune. Se numește hrișcă. Este o cereală mult mai bună decât grâul, de exemplu. Da. Trebuie să o lași la muiat peste noapte. Deci tu ai pus-o de seară la muiat, da? Am pus-o de seară. L-am muiat în apă, da? Da. Și o punem aici. Deci mie, de exemplu, cantitatea asta de hrișcă pe care am muiat-o, îți ajunge? O țin la frigider și mi-ajunge câteva zile, știi? Uh-huh. Dar o pun în salată și mai mănânc cu pâine.
A, pentru că ai pus... Pentru că pun hrișcă, nu mai mănânc pâine și este mult mai sănătos. De am ce înțeles. Ce mai punem aici? Sare, piper? Sare, piper, ulei de măsline. Uite aici. Stai așa. Un pic de oțet. Oțet? Da, păi ce, tu nu mănânci salată cu oțet? Sau cu... Uite, ăsta e un oțet de bună calitate. Sau cu lămâie. Sau cu lămâie, am înțeles. Mie miroase asta, să o vezi, deci este lămâie netratată. Știi cum miroase? Am înțeles, am înțeles. Dar mie îmi place un pic de oțet în salata verde. Așa. Punem un pic de ulei de măsline presat la rece. Să știi că ciorba este foarte, foarte gustoasă și simplu de făcut. Și aici am un înlocuitor de sare. Să nu mâncăm un bol. Așa. Da, uite, dacă vrei, spun și sare din asta de ocnă. Nu mai am sare normală. Așa. Dar punem un pic de sare de ocnă, o să ne doare dinți. Hai că punem, uite, na, se topește. Așa. Și cam asta e. Cam astea sunt cam astea rețetele tale dacă sănătoase. Dacă ți-e foame rău, mai pui hrișcă. Hrișca îți umflă mațul, asta e secretul. Asta este secretul, ia să exact. Gustăm puțin, o să gust repede cu lingurița. Te rog. Ce zici? Bună, ok, da? Date.